Noi sunt Marcus și bine am găsit într-un episod de Bilbet. Înainte să începem vreau să fac o promovare a lui Cosmin Daniel și lui Sony TB. Eu voi face în astăzi un episod de Build Battle pe serverul vă dau în descriere. Și mă joc azi împreună cu Stella. Sper să vă placă. Deci, să mă întorc. De Build Battle. Așa, haide. Da, hai că acum poți vorbi. Pe care? Apasă pe verde. Ți zic imediat. Bă, 21 sunt. Ai intrat? Ai intrat, bun. Prinzi. Mă, dar la asta mi-a apărut ceva. Ce apăs crunch? Da. Uite aici. Da, apasă cancel. Ăsta. Îi las, așa. Hai. Eu am azi fac ceva mici ștergături la videoclipuri, cred că le-am. Că am uitat când trebuie să fac antipromovări și să înjur. Și am șters din cauza alea. Și sper să vă placă, să vă abonați, să-mi dați like-uri. Cât like-uri vrei să strângem ca să facem următorul episod? Nu știu. Multe. Clock, ceas. Trebuie să facem un ceas. Un ceas? Mm. Un ceas din acum. Am o idee nemaipomenită. Tu ce ai pe jos? Iarbă. Iartă. Și acum pun lemn pe jos. Bun. Mi-am pus lemn eu, dacă... Ce ești lângă mine? Da. Uite, lemn pe jos. E pe jos, e la mine. Mama, clas. Am o idee foarte bună. Și o să fac și episoade cu Sony și cu Troll Gaming. Și cu Cosmin Daniel, dar mai puțin cu el, că n-are prea mult timp și... Vreau să-i facă o antipromovare. Nu să mai fac antipromovări și am făcut deja. Și din cauza aia eram să-mi dau report la canal. Am șters video-ul ăla. Mamma mia. Ați fac stil de ăla cu alarmă. Bun, arată perfect. A meu arată cam perfect, arată fix, parcă e ceas adevărat, a meu arată. Am arată perfect ca un ceas. Am uitat ceva să iau. Așa. Nimic, nu trebuie să mai ia nimic.
70 secunde. Nici nu-i... Am umplut-o cu albă. Mamă, 40 secunde. A, 10 secunde. Gata. Pardon. 3, 2, 1, go! Oh, n-am terminat. Asta e busolă. Hai să-mi trag palmii. Asta e super pup. Nu-i nimica. Aici. Stai. Nu mă... gata. Bă, asta e busol. Asta e busolă. Asta e a mea. Nu-i intră pe fața ei. Ia uite, n-am mai avut prea mult timp, uite, vezi? Hai, dă-mi el său. Eu n-am apucat să votez. Îți dau super pup. Robert, Asta e frumoasă. E cam frumoasă. n-am apucat să votez, i-am dat vot. Ia. N-am apucat să votez. Asta e cronometru. O zici ceas, nu cronometru. Asta e ta? Dar-i mișto. Îți dau good. No! Cel mai tare. Asta-i niciun ceas și asta. Super. Ăsta a copiat. Nu-i fain. Îi dau bad, că s-o străduie măcar, dar nu-i... Nu ieși bine. Asta... E bad. Nu știu. Nu-i rotund, e pătrățos. Nici nu știu dacă... Nici nu-i pătrățos măcar. Ăsta e mișto. Ăsta îi dau good. Acceptabil. Îi dau good la ăla. Și ăsta îi dau good. Ăsta îl dau acceptabil. Bad. Asta a câștigat. Nu, dar asta l-a copiat. Îi dau bad. E, măcar îmi place că s-o strădui, dar nu e fain. Ăsta au câștigat. E, dar chiar s-o strădui băiatul. E, măcar s-o străduit. Hai că mai facem o rundă? Nu știu. Hai, deci mai facem o rundă. Hai, și bagă-i. Am intrat. Și eu, hai. Nu mai sunt multe locuri. Am intrat. Mai sunt multe locuri. Intru. În spatele tău, ia-te-mă. Intră cât mai repede. Am intrat. Intră cât mai repede că nu te văd. Ia-te-te. Intră. Am intrat. La spatele tău. În spatele tău. Intră. Bă, vezi că-ți dau oamenii. Intră. E, lasă că nu. Intră. Măta. DNA? Dână. Vai, trebuie să facem DNA-ul. Bag. E, lasă-mi. What? Sper că v-a plăcut. Să dați like-uri. Nu știu de ce are serverul așa. Pa!